Pe vremea când Cezar August era împărat al Romei și când Irod cel Mare era împărat în Iudeea, îngerul Gabriel a fost trimis de Dumnezeu în cetatea Nazaret la o fecioară al cărei nume era Maria. Plecăciune ție, Maria, Domnul e cu tine, binecuvântată ești tu între femei. Ce înseamnă urarea aceasta? Nu te teme, Marie, căci ai căpătat îndurare înaintea lui Dumnezeu. Și iată că vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu, căruia îi vei pune numele Iisus. El va fi mare și va fi chemat Fiul Celui Preaînalt. Și Domnul Dumnezeu îi va da scaunul de domnie al tatălui său. Va împărăți peste casa lui Iacov în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Eu nu știu de bărbat. Duhul Sfânt se va coborî peste tine și puterea Celui Preaînalt te va umbri. De aceea Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Iată roaba Domnului. Facă-mi se după cuvintele tale. Atunci Maria s-a dus într-o cetate a lui Iuda la rudenia ei Elisabeta, care rămăsese și ea însărcinată. Elisabeta! Maria! Dragă Maria! Binecuvântat ești între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Cum am auzit glasul tău, mi-a săltat pruncul în pântece de bucurie. Sufletul meu mărește pe Domnul și mă bucur în Dumnezeu, Mântuitorul meu. Iată că de acum toate neamurile îmi vor zice fericită. Maria, intră! Iosif, trebuie să-ți spun ceva. Trebuie să-ți explic. Maria, îngerul m-a vizitat azi noapte. Numele copilului va fi Iisus. Oh, Iosif, mi-a fost așa de frică că vei fi furios. Voi fi soțul tău așa cum am plănuit. Și voi iubi acest copil ca și cum ar fi fiul nostru. Trebuie să-i mulțumesc tatălui meu pentru că te-a ales să fii soț. Ascultați-mă, oameni ai Nazaretului! O proclamație! Să știe tot poporul Nazaretului. Din porunca lui Cezar August se va face de azi o înscriere în provinciile supuse ale Galilei și Iudeii. Toți oamenii să se înscrie în cetățile din care li se trage neamul. Maria s-a dus în Betleemul din Iudeea să se înscrie cu Iosif, logodnicul ei. Dar în casa de poposire nu era loc pentru ei. Nu mă deranjați, nu este loc aici. Dar domnule, soția mea este... Toate hanurile sunt pline.
Nu te îngrijora, Maria. Vom găsi un loc. La revedere! Dar, domnule, Poate ai vrea să-ți muți mâna? Blochezi ușa. vă rog, domnule, soția mea, copilul este aproape să... Ce tot aștepți de la mine? Să construiesc o cameră în spatele hanului la noapte? Spune-mi! Dar soția mea, copilul... Citește pe buze. Copil? Copil? Ai spus că urmează să nască chiar așa? Păi am un loc pentru voi, măcar este cald și sigur. Nu este chiar o cameră, e ca un staul. Ce drățic, e un staul. Staulul nostru nou este mult mai curat, dar este plin de cai și de măcării clienților. Păstrăm animalele de la Han în acest staul vechi. E o peșteră de fapt, dar e cald. Și acolo sunt paie curate, să știți. Îți suntem recunoscători, domnule. Nu pot să refuz pe nimeni, nu-i așa? Nu așa se fac afacerile. Oameni cu nou născuți în grajduri. Amândă bunii. Așa că s-au adăpostit într-un staul. În ținutul acela erau niște păstori care își păzeau turmele noaptea. Și iată că un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava Domnului a strălucit împrejurul lor. Nu vă temeți! Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos Domnul. Iată semnul după care îl veți cunoaște. Veți găsi un prunc înfășat în scutece și culcat într-o iezde. Slavă lui Dumnezeu! Slavă lui Dumnezeu! În locurile prea înalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți lui. Veniți să ne închinăm lui! Veniți să ne închinăm lui! Ar putea fi... Lasă-mă să mai văd odată. Păi este o nouă stea. Este semnul după care ne-am uitat? Deci s-a împlinit nașterea regelui din ceruri. Puteți face ce vreți, prieteni, dar eu vreau să-l văd pe acest rege înainte de a muri. Haideți să-i ducem daruri. Aurul Persiei, tămâia dulce mirositoare a Etiopiei,
Smirna Indiei, da, pentru regele nou născut. O lungă călătorie ne așteaptă. Domnul să fie cu noi pe drum. Am văzut steaua și am urmat-o până aici. Putem vedea copilul profețit? Am venit să îl onorăm. Vă rog, intrați! Numele lui este Isus. Domnul meu, Regele meu. Stăpâne, Dragostea lui Dumnezeu față de noi s-a arătat prin faptul că Dumnezeu a trimis în lume pe singurul Său Fiu, ca noi să trăim prin El. Slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte! Slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte! Gata.